și ți-am răspuns întrebându-te, sunt eu păzitorul lui? Mai apoi m-ai trimis la Faraon ca să spun de puterea ta și ți-am iar răspuns iar, primită de altcineva, vorbirea mea e prea slabă. După ce nu te ascultasem să merg la Ninive, m-ai întrebat din nou, bine faci tu că de mânii? Și ți-am răspuns, da, bine fac. Astăzi, smerit în fața jertfei tale, de mi-ai pune din nou aceleași întrebări, mi-a rămâne un singur răspuns, să tac. Mă iubești prea mult, spune-mi, Iisuse, nu-i prea mult să duci din amiara calvar, să-mi plătești în noapte din picături mari de sânge, nemaginitați dragoste, nemaginituți har. Spune-mi, Iisuse, nu-i prea greu ziua pregătirii să o petreci sus pe cruce, ca jertfă și în semn de iertare pentru tot ce am greșit și ca făgăduință că într-o zi tu în cer mă vii cruce. Spune-mi, Iisuse, spune. Și n-a spus niciodată că e greu sau că e mult. În poarta veșniciei și azi, în și altă dată, o frunte înzângerată stă de mult și ne privește roată. Apoi se încinge în tăcere cu ștergă și în suflet mă străpunge întrebarea, o, Petre, te vei opune iar? Ne apropiem încet de trupul sfânt, din care curge veșnicia prin sângele său scump. Iar eu, uimit de această scenă, stau și mă rând. Iisuse, nu-i prea mult și nu-i prea greu. La ceasul acesta, al aducerii aminte, a cincelui taină, stau, ascult și aud o voce blândă care șase îmi zice, de dragul tău nu-i greu, nu-i mult. Amin. Să-i mulțumesc.